Pentru plăcinte întinse avem nevoie de finom lip, făină îngurească, cea mai bună. Nu mai știu cât are. Scrie undeva câtă proteină. Uite aici scrie. Proteine 9,8. Bun. Sare măruntă, ca să nu fie mare, că să va simți în aluat. O lingură de oțet. Și completare apă minerală. Eu am pus un pic și de apă călduță, apă de la robinet călduță, în care am dizolvat sarea și oțetul. Și completare apă minerală. Uite, deja e plină de bășici. Uitați-vă. Uitați, plin de bășici. Acum eu o să pun câtă apă minerală cred eu să-mi absorbă toată făina asta. Nu am o cantitate să pun la ochi. Dacă reușești să simți asta, atunci înseamnă că ești cineva. Dacă nu, n-ai reușit să înveți această rețetă, care văd că și turcii o au și foarte multe țări au plăcinte din asta foietată. Dacă nu cumperi foi din comerț, și faci. Eu cu brânză sărată vreau să fac, sunt nebunită, dar nu fac ca o prăjitură sau cum să zic sărată, o fac în torsuri. În torsuri sunt altfel, sunt fripte în ulei, nu sunt coapte în cuptor. Mă, nu știu, pot să fac în torsuri fripte sau pot să fac plăcintă coaptă în cuptor, depinde de cum o hotărăsc. Aluatul e același. Aluatul contează foarte mult. Deci ai pus sare măruntă, o linguriță, exact o linguriță de sare. Uite aici cum am pus. Ai pus o lingură de asta de mâncat de oțet. Ai pus 500 de grame de făină și pui apă cât crezi tu că o să cuprindă toată făina aceea, ca să nu rămână nici subțire aluatul. Eu cam atâta vreau să pun. Că imediat văd dacă se îngroașă și rămâne multă făină liberă, atunci înseamnă că mai trebuie apă minerală, în funcție de... Că văd, îmi dau seama, dacă rămâne puțină făină și îi tot moale, e clar că o va absorbi toată făina, nu? Așa, opresc acum. Rămân cu mâna. Na, uitați, am reușit să încorporez toată făina, deci exact am apreciat bine. Evident că nu pot acum cu mână să filmez și cu una să frământ. Evident că mai trebuie frământat. Dar eu ce am făcut? N-am pus chiar 500 de grame de făină, mi-am oprit așa puțin ca să mai pot să frământ aluatul. Poate dau cu cafeaua. Uite ce fain să despre nu rămas mult. Și atunci aici o să-l frământ infinit de mult până când devine foarte elastic. Este o făină foarte bună și îl frământ așa, fără să mai filmez, ca să înțelegeți voi, cele mai tinere, că doamnele mai în vârstă ca mine, care sunt născute în jurul anilor 60, eu sunt 61, sigur au făcut pe lângă măicuțele lor. Ce vreau să vă spun, trist este că eu cu mama nu am făcut niciodată, nu reușeam nici cum, nu reușeam să fac și atunci mă supăram și nu vreau să fac. Ei, de când vreau eu să mănânc aceste bune întorsuri sau plăcintă întinsă cu brânză, cum îi mai spune la noi, cum vrei, o faci ori întorsuri pe foc, prăjită în tavă, sau o întins bine pe o masă de pânză, pe o față de masă de pânză, pe masă, bineînțeles, bine am zis eu, și atunci o umpli cu brânză sărată. Poți să umpli și cu brânză dulce, dar asta e bună de aperitiv, așa, se servește, nu chiar caldă, proaspătă, dar nu caldă, că nu face bine la stomac. Bun, eu acum nu o să țin asta cât frământ aici, evident, dacă pot să mai țin filmarea, telefonul meu puțin obosit, are o vârstă și el ca și mine, așa, dacă pot, dacă nu, vă spun acum, după ce frământ bine o împart în două, o întind un pic cu sucitoare și o pun pe o față de masă de pânză curată, să stea să se odihnească 20 de minute. După ce stă 20 de minute și se odihnește, atunci se poate unge cu un pic de unt topit, fiecare bucată se unge cu unt topit și se întinde maxim cât se poate până când citești ziarul sub aluat. Glumesc, dacă poți citești, dacă nu. Dacă nu poți întinde maxim, nu e așa de bună. Cu cât o întinzi mai mult, e mai bună. Mai arunci odată unt topit, așa cu o lingură sau dacă ai într-un recipient și mai bine. Și atunci pui brânză sărată. Pui brânză cât crezi tu, nu foarte multă și răsucești. Cu fața de masă răsucești acea întinsătură mare.
Și o să vezi, va fi o crocanțeală, pentru că vă dați seama, va fi numai foițe. Cu cât o întind mai subțire, cu atât vor fi mai multe foițe. Aici mai beau o cafea din când în când, gură de cafea, și îi dau bătaie și mai frământ. Deja sunt 5 minute de filmare, opresc dacă pot și telefonul mai ține, revin când o pun la odihnit cu filmarea. Uitați, l-am frământat vreo 5 minute, așa mă relaxează să-l frământ, extraordinar. Nu s-a lipit, uitați, nu s-a lipit deloc. Am pus atunci făină puțină, care ați urmărit. Și uitați, Doamne, minune de la Dumnezeu, așa ceva. Aș putea să frământ 2 ore, dar nu mai vreau. Pentru că vreau să-l împart, să-l pun la odihnit. 20 de minute trebuie să stea la odihnit. Știți ce mi-am pregătit eu? Sucetorul ăla mic. În debarau, cam o debarau aici unde țin făina și sucitor și ce-mi trebuie așa mai puțin, îmi aduc din șpais și să aveți făina la temperatura camerei, să nu o duceți rece din șpais. Eu am, asta nu prea e egal cu asta, eu am aici o mică debara în care mi-aduc tot timpul făină din timp, zahăr, ulei și restul le țin în șpais. Iau cu baxul și țin în șpais. Numai aici deocamdată așa, cam egal, așa nu cântăresc, cam egal. O să-l întind un pic și o să-l pun pe un prosop. Hai că opresc să iau sucetorul. Na, uitați, așa. Sunt gata păturile. Cele 2 pături le voi pune pe un prosop de bumbac care l-am primit de la soacra mea, tradițional, așa cum se numește și pagina mea. Uitați, le-am pus pe prosopul acesta, care l-am de la soacra, am mai multe din astea. Mai am și netivite în rolă încă. Pot să dau, să dăruiesc cadou. Bumbac 100%. Și aici stă acoperit 20 de minute pe ceas. Mă uit la ceas și 20 de minute. După 20 de minute vin și pun o față de masă tot așa de pânză. Am una pregătită mai mare și atunci pe fiecare bucată o întind. Pun, v-am spus, un topi sau untură. Cea mai bună ar fi untură de casă, dar așa, nu, închegată puțin, nu chiar să curgă lichidă. Așa închegată și atunci bagi mâna pe sub ea și o întinzi toată. Cât de mult poți, cât e jumate de masa asta, întind. Și abia apoi pui brânză și o rulezi. Cu prosopul o rulezi, așa. Cu prosopul o rulezi frumos. Nu cu prosopul, cu fața de masă, că va fi mare. Atât. Nu pot să țin filmarea așa de mult până se odihnește, până îmi pregătesc brânza. Atâta. Cine a înțeles, o înțeles, cine nu. Ăsta e aluatul. Dacă cunoști aluatul, procedura o să vă arăt, că mai am poze cu ea. 8 minute. Pui.